Citesc cuvântul lui Dumnezeu din Sfânta Scriptură, așa cum este scris în prima parte, în epistola Apostolului Pavel, adresată Bisericii din Efes, capitolul 4, începând cu versetul 17. Iată dar ce vă spun și mărturisesc eu în Domnul, să nu mai trăiți cum trăiesc păgânii în deșertăciunea gândurilor lor, având mintea întunecată, fiind străini de viața lui Dumnezeu din pricina neștiinței în care se află în urma împietririi inimii lor. Ei și-au pierdut orice pic de simțire sau de dat la desfrânare și săvârșesc cu lăcomie orice fel de necurăție. Dar voi n-ați învățat așa pe Hristos, dacă cel puțin l-ați ascultat și dacă, potrivit adevărului care este în Iisus, ați fost învățați, cu privire la felul vostru de viață din trecut, să vă dezbrăcați de omul cel vechi care se strică după poftele înșelătoare și să vă noiți în duhul minții voastre, și să vă îmbrăcați în omul cel nou, făcut după chipul lui Dumnezeu, de o neprihănire și sfințenie pe care o dă adevărul. Amin. Amin. Partea a doua, citesc din a doua epistolă a lui Pavel către Corinteni, capitolul 5, versetul 17 și 18. Dacă este cineva în Hristos, este o făptură nouă. Cele vechi s-au dus, iată că toate lucrurile s-au făcut noi. Și toate lucrurile acestea sunt de la Dumnezeu care ne-a împăcat cu El prin Iisus Hristos și ne-a încredințat slujba împăcării. Amin. Amin. Cu respect vă invit să reocupați locurile. Mă bucur să revin în comunitatea penticostală, la Deva, aici în Biserica Domnului, la dumneavoastră, unde m-am bucurat de harul pe care Dumnezeu îl revarsă și să mă reîntâlnesc mai întâi cu frații lucrători, colaboratori și prieteni, cântăreți care ne-au vizitat și au făcut o lucrare bună, fratele Beni, fratele Corneliu, și trebuie să vină imediat acum, trebuie să vină la noi, au fost recent, trebuie să vină și așteptăm, mă bucur să răspund invitației pastorului dumneavoastră, fratelui Viorel. Mă bucur să vă revăd și să ne bucurăm aici în prezența lui Dumnezeu. Slăviți să fie numele Domnului! Dumnezeu își formează de aici, de pe pământ, o împărăție. Și a spus Domnul că împărăția aceasta este în mijlocul nostru, chiar în inimile noastre. Și împărăția aceasta este formată din oameni noi. Cântarea, dacă mai rețineți, pe care noi am înălțat-o ca in de slavă, era de fapt și o rugăciune. Schimbăm inima, fă-mă mai curat, mai sfânt, adevărat. Admitem că omul poate veni, oricine ar fi, să intre în împărăția lui Dumnezeu. În Tit 3:5, 3:7 se arată că trebuie să fie o schimbare în viața lui ca să poată intra în împărăția lui Dumnezeu. Dacă nu se naște din nou, spune cuvântul lui Dumnezeu că omul nu poate să vadă împărăția lui Dumnezeu. Hai să citim din Ioan capitolul 3, versetul 3. Drept răspuns, Iisus i-a zis, adevărat, adevărat îți spun că dacă un om nu se naște din nou, nu poate vedea împărăția lui Dumnezeu. Versetul 5, Iisus i-a răspuns, adevărat, adevărat îți spun că dacă nu se naște cineva din apă și din duc, nu poate să intre în împărăția lui Dumnezeu. Poate să vină oricine. Nu poate intra oricum, trebuie să-și schimbe viața, pentru că viața aceasta va continua în veșnicie, în prezența lui Dumnezeu. Și în prezența lui Dumnezeu nu poate să stea, scrie în Apocalipsa, nimic întinat, nimic necurat. În procesul de sfințire în care noi intrăm aici pe pământ, ne pregătim pentru împărăția lui Dumnezeu care se va deschide acolo, în veșnicie. Admitem că omul poate veni așa cum este. Unii încărcați cu grele poveri și păcate, alții doar murdari. Dumnezeu acceptă asta, dar trebuie numai decât să aibă loc o schimbare a vieții, o transformare a omului de la firesc la duhovnicesc, de la vechiul mod de viață la o stare după voia lui Dumnezeu. În Isaia, în 53:11, se spune acolo despre Domnul Iisus Hristos, prin cunoștința Lui,
va pune pe mulți oameni într-o stare după voia lui Dumnezeu. Dar cum și când? În timp ce el joacă șah și frații se roagă la adunare pentru curățirea sufletului și pregătirea vieții, în timp ce frații stau să primească acest cuvânt al lui Dumnezeu care sfințește viața, că așa a spus Domnul în Ioan 17:17, sfințește prin adevărul tău, cuvântul tău este adevărul, și el poate este la pescuit în timpul slujbei și nu este pasionat de ceea ce Dumnezeu urmărește în viața lui. M-am întâlnit recent cu un frate dintr-o biserică mai mare, cam greu să știi și numărul și starea spirituală a fiecăruia, și am întrebat de o familie. El este secretarul bisericii și am spus, cunoști cumva familia aceasta? Sunt doi tineri care s-au botezat la voi? Și au zis, nu-i cunosc. Uite, ei vin, mereu vin la noi acolo în vizită, la neamuri, duminica. Eu știu că duminica și voi aveți slujbă, ar trebui să fie la slujbă. Ba mai mult, am văzut și alte aspecte în viața lor care nu țin de sfințire. Nu zic, nu-i cunosc. Și am zis, cred că nici Dumnezeu nu-i cunoaște, că scrie în 2 Timotei 2:19, totuși temelia, tarea lui Dumnezeu stă nezguduit având pecetea aceasta. Domnul cunoaște pe cei ce sunt ai Lui. Și oricine rostește numele Domnului are obligația să se depărteze de fără de lege. Numele Domnului poate fi folosit pentru iertare și spunea Petru în casa lui Corneliu, oricine crede în numele Lui capătă iertarea păcatelor, numele Domnului poate fi folosit pentru eliberare de orice fel de duhuri, poate fi folosit pentru vindecare, poate fi folosit pentru mântuire și spunea Petru, nu este dat un alt nume oamenilor sub ceruri în care să fie mântuiți decât numele Domnului Iisus Hristos. Dar trebuie să fie o depărtare de fără de lege. Vorbesc astăzi despre o schimbare a vieții valabilă, ce însoțește botezul și să văd rezultatele, așa cum spune Pavel în 1 Timotei 4:15, Timotei, înaintarea ta să fie văzută de toți. Nu vorbesc doar despre o schimbare a cultului sau un transfer dintr-o biserică în alta. Asta nu ajută dacă nu este o schimbare a vieții. Există o emblemă și spun oamenii, el a fost om bun și înainte de a se pocăi. Și tot așa este și acum. Nu bea, nu fumează, vorbește civilizat, nu se ceartă. E un om deosebit. Păi știți că sunt atei, oameni morali. Sigur, a fi pocăit mai întâi trebuie să fii om. Că așa spune cuvântul lui Dumnezeu prin Pavel Corintenilor, întărește-te și fii om. Amin. Și a spus și David lui Solomon același lucru, dar apoi trebuie să se vadă un rezultat valabil. Omul acela care a intrat în procesul de transformare a vieții prin Duhul Sfânt al lui Dumnezeu, atunci când el dorește asta și insistă în rugăciune, se lasă prelucrat de Dumnezeu prin Duhul Sfânt, trebuie să se vadă că a devenit un om al rugăciunii, un om plin de Duhul Sfânt, un om care se implică în lucrarea lui Dumnezeu și în scopul suprem de evangelizare a lumii, un om pe care îl asculți cu drag și ale cărui cuvinte te zidesc sufletește, un om al păcii care aduce pace, care are cuvinte drese cu har, cu sare și poți să spui că sunt cuvintele lui Dumnezeu. Despre această schimbare vreau să vorbesc. În Galateni 6:15 Apostolul Pavel spune, nici tăierea împrejur, nici netăierea împrejur nu sunt nimic, ci este ceva care are valoare în ochii lui Dumnezeu. Oricine ai fi, tu ai valoare, dar în condițiile în care intri în procesul de sfințire să poți deveni o făptură nouă. Ai dorință, te rogi insistent și aștepți din partea lui Dumnezeu această schimbare a vieții. Nici tăierea, nici netăierea împrejur nu sunt nimic, a spus Pavel în 6:15 Galateni, ci a fi o făptură nouă.
În seara aceasta vreau să vă vorbesc despre șansa transformării sau ce înseamnă a fi o făptură nouă. În Iacov 1:18 spune omului Dumnezeu, el de bună voia lui ne-a născut prin cuvântul adevărului, ca să fim un fel de pârgă a făpturii lui. Nu putem să amestecăm lucrurile. Hai să vă citesc din cuvânt. 2 Tesaloniceni, capitolul 2, versetul 13, ultima parte. Hai să citim tot versetul. Noi însă, frați prea iubiți de Domnul, trebuie să mulțumim totdeauna lui Dumnezeu pentru voi, căci de la început Dumnezeu v-a ales pentru mântuire în sfințirea Duhului și credința adevărului. Putem să citim mai multe versete, încă un verset din prima epistolă sobornicească a lui Petru, capitolul 1, versetul 2. După știința mai dinainte a lui Dumnezeu Tatăl, prin sfințirea lucrată de Duhul spre ascultarea și stropirea cu sângele lui Iisus Hristos. Șansa transformării este dată prin îndepărtarea de lucrurile lumii, în primul rând. Așa am citit de aici din cuvântul lui Dumnezeu. Toate lucrurile s-au făcut noi, cele vechi s-au dus. Cele vechi s-au dus, 2 Corinteni 5:17. Căci dacă este cineva în Hristos, este o făptură nouă. Cele vechi s-au dus, iată că toate lucrurile s-au făcut noi. Iată că toate lucrurile s-au făcut noi. Nu poți să spui că rodești roada Duhului Sfânt și pe o linie mergi bine și pe alt compartiment al roadei Duhului Sfânt stai mai rău. Întrebarea mea este, ai sau nu ai prezența, cârmuirea Duhului Sfânt, așa cum arată Galateni 5:16. Zic dar, umblați cârmuiți de Duhul și nu împliniți poftele firii pământești. Roada Duhului este una, are mai multe compartimente. Nu înțeleg oamenii care spun, frate, știi, eu la capitolul înfrânarea poftelor stau mai bine, stau mai rău la blândețe. Ori ai, ori nu ai roada Duhului. Recent mă întreba un frate dintr-o biserică și a spus, uite, frații pun la îndoială o problemă și nu știu unde se încadrează. Se încadrează la faptele firii pământești. Zic, ai citit acolo în Galateni, în 5? Și a zis, da, am citit și nu se încadrează. Ceea ce am făcut nu se încadrează la niciuna din faptele firii pământești. Păi zic, ai căutat la roada Duhului. O zis că nici acolo nu se încadrează. Eu i-am sugerat să se gândească la versetul 21. Versetul 19 spune, faptele firii pământești sunt cunoscute și sunt acestea, prea curvia, curvia, necurăția, desfrânarea, închinarea la idoli, vrăjitoria, vrăjpile, certurile, zavistiile, mâniile, neînțelegerile, dezbinările, certurile de partide, pismele, uciderile, bețile, îmbuibările și alte lucruri asemănătoare cu acestea. Am spus, vezi dacă nu te încadrezi cumva pe aici, la alte lucruri asemănătoare cu acestea. Deci mai întâi arată Apostolul Petru în prima epistolă, capitolul 1, în a doua epistolă, capitolul 1, versetul 4, că trebuie să fie o parte ce ne aparține în care să intrăm în împlinire, apoi Dumnezeu își face partea Lui. Nu putem să spunem că Dumnezeu ne sfințește și oamenii doresc acum sfințirea casei, a fântânii, a mașinii, a localului și așa mai departe. Nu-și doresc sfințirea vieții. Dar Dumnezeu vrea sfințirea vieții și să pornească de la noi. Ascultați, prin care El ne-a dat făgăduințele Lui nespus de mari și scumpe, ca prin ele să vă faceți părtași firii dumnezeiești. După ce șansa transformării
este dată prin îndepărtarea de lucrurile lumii. După ce a fugit de stricăciunea care este în lume prin pofte. Știți că spune cuvântul în 1 Ioan despre lucrurile din lume, 1 Ioan capitolul 2, versetul 15, nu iubiți lumea nici lucrurile din lume. Dacă iubește cineva lumea, dragostea Tatălui nu este în el. Căci tot ce este în lume, pofta firii pământești, pofta ochilor și lăudăroșia vieții, nu este de la Tatăl, ci din lume, și lumea și pofta ei trec. Dar cine face voia lui Dumnezeu, rămâne în veac. Există poftă de răzbunare, dorință de afirmare. Diferite modalități de amăgire există prin care cel rău care stă după cortină încearcă să tragă sforile și spune cuvântul acolo în 2 Timotei, în capitolul 2, despre cei care au fost prinși, versetul 26, în cursa diavolului și venindu-și în fire să se desprindă din cursa diavolului de care au fost prinși ca să-i facă voia. Există păcate, există obiceiuri, tradiții în lumea aceasta nefondate pe adevărul biblic. Moda de unde vine? Pentru că nu-s credincioși creatorii de modă și n-au interes de spiritualitate. Într-o zi, în biserică a apărut între tinerii de la fanfară un tânăr. El așa vesel, cum se cade, și cu o freză, cum mi se dă să nu prea văd pe la adunare. Cu părul gelat, eu știu că gelul mai folosești ca să așezi părul, nu să-l ridici așa cu țepi. Cu țepi așa, scurtare aici, mare, deasupra și cu țepi. L-am lăsat așa vreo două săptămâni și am văzut că nu-i nicio schimbare. L-am oprit într-o seară și am spus, tinere, te-ai uitat puțin prin adunare? Nu știu că nu prea mă uit prin adunare. Dar așa, pe la fanfară, te-ai uitat? O zic că s-o mai uitat și n-ai văzut nimic. Mai uită-te. Și l-am lăsat să se mai uite, să mai privească. L-am întrebat, zic, auzi, scrie în Iov 4:15, un duh a trecut pe lângă mine și părul mi s-a zbârlit ca ariciu. Pe lângă tine ce duh a trecut? Duhul lumii? De unde vii tu? De la frizer vine, nu? Și atunci am văzut că nu-s rezultate pe linia asta, m-am dus în familie și am stat de vorbă cu părinții și am spus, voi nu-l învățați când se duce la frizer cum să se tundă, că până ajunge el să înțeleagă, trebuie să asculte. Știți că în Ioan 13, Domnul stă de vorbă cu Petru și zice, acum facem spălarea picioarelor, a zis Domnul către Petru și a zis, Doamne, niciodată, nu? Și a zis, Domnul, auzi, Petru, ce fac eu, tu nu pricepi acum, dar trebuie să asculți. Trebuie să împlinești ce spun. Până o să ajungi să înțelegi, intră în ascultare. Copiii nu înțeleg tot. Tot ce le explicăm, tot ce scrie în cuvânt, dar trebuie să asculte. Asta le aparține. Bine, în familie am întrebat ce frizer îl tunde pe băiatul ăsta. Și când mi-a zis sora, zice, eu îl tund. Zic, auzi, dar ești frizeriță? Ai calificare? O zic că nu, păi vezi, de-aia ai dat greș. Ai greșit rău. Dacă mă lași pe mine, îl tun mai bine. Ca pe Samson, îl fac zero. De unde vine moda asta? De unde vine păcatul? De unde vin diferite curente și păreri și idei? Și în 3:15 Filipeni a spus Pavel, gândul acesta dar să ne însuflețească? Și dacă în vreo privință sunteți de altă părere, apar și altfel de păreri. Dar de unde apar astea? Că nu-s din cuvânt. Nu fac parte din procesul sfințirii. Iau un exemplu din Sfânta Scriptură. În Genesa 19, Domnul stă de vorbă prin doi îngeri cu Lot. Și spune, trebuie să ieși din Sodoma și Gomora. Cetățile acestea vor fi nimicite și îi se fac câteva precizări.
să ieși. Dar auzi, dintr-o dată l-au prins de mâini, că el mai zăbovea. Ieșirea din lume trebuie să fie imediată, trebuie să fie dintr-o dată, spontană. Diavolul profită și exploatează întârzierea noastră, pentru că există tendința omului de a întârzia, de a amâna. Un frate păstor din Timișoara mi-a povestit că a vizitat la spital și cineva care a fost la evangelizare la ei, un prieten, a primit cuvântul Domnului și a arătat și dorința să se boteze. Era bolnav, destul de grav. Și a spus, frate păstor, m-am dus la spital și am început să-i mai spun din cuvântul lui Dumnezeu, să îi aduc aminte despre voia Domnului, să îl lămuresc că mai poate încă, atâta vreme cât mai există grai, cât este mintea limpede, să proclame numele Domnului, să afirme despre credința în Domnul Iisus Hristos. Și el tot spunea, nu pot. Dar uite, poți și să spui și poți să te predai înaintea Domnului. Și a spus, nu pot. Eu mă duc în iad, pentru că pentru iad m-am pregătit, pentru rai n-am făcut nimic. Ascultă-mă, dragul meu, și am luat-o de la început. Și omul acesta mi-a spus ceva, zicea păstorul, ce m-a îngrozit. Nu mai pot, sunt împietrit. Știți că la primele 5 urgii, Faraon scrie și-a împietrit inima. La a 6-a, știți cum scrie? Dumnezeu i-a împietrit inima. Și știți ce a spus Moise către el? Pentru că n-ai ascultat. Îl vei cunoaște pe Domnul în urgii. Îl vei cunoaște și tu. În ziua judecății îl vei cunoaște. Dar va fi ziua mâniei lui Dumnezeu. Și nu mai poți face nimic. Nu mai poți întoarce istoria. Tit 2,11. Harul lui Dumnezeu care aduce mântuire pentru toți oamenii a fost arătat și ne învață să o rupem cu păgânătatea și cu poftele lumești. Trebuie să ieși din lume imediat. Apoi trebuie să fie o ieșire, o desprindere și o îndepărtare de lume. Totală. Totală. Vrei să mai aduci câte ceva din lume în biserică? Din practicile de acolo? Din păcate, din idei, din curentele ce au fost acolo și nu sunt permise de Dumnezeu? Ar fi un pericol să iei din lume lucrurile lumii și să le aduci în biserică. Mulți slujitori ai templului le-au și încreștinat obiceiuri păgâne și superstiții păgâne. Le-au adus în tinda bisericii, spunea istoricul Xenopol, și credincioșii, lucrători, le-au încreștinat, că-s bune. Nu l-au lăsat pe Lot să-și ia nici amintiri din Sodoma. Pentru că ieșirea trebuie să fie totală. Scrie aici în cuvânt, cele vechi s-au dus. Iată că, Doamne, de ce n-ai lăsat unele lucruri? Pentru că așa ar vrea unii, cât de cât. Cum putem și noi, frate, că Dumnezeu ne înțelege? Dar Dumnezeu îți cunoaște puterea, îți vede silința și dorința ta de a face binele. Ieșirea și desprinderea trebuie să fie apoi definitivă. Să nu te uiți înapoi. Știți că spune cuvântul în Fapte, în 7:39, că izraeliții au ieșit din Egipt, dar cu inima lor s-au întors. Părinții noștri n-au vrut să-l asculte, ci l-au nesocotit și în inimile lor s-au întors spre Egipt. Ca și copilașul acela care a zis, în mintea mea tot în picioare, și dacă mi-a spus să stau jos, stau jos, că așa mi-a zis, dar în mintea mea tot în picioare stau. A fi o făptură nouă, există șansa transformării, dar este dată prin îndepărtarea de lucrurile lumii.
Îndemnul meu este să te îndepărtezi cât mai mult. Scrie în 1 Tesaloniceni în 5:22, feriți-vă de orice se pare rău. Spune cuvântul în Roman 12:9, fie-vă groază de rău și alipiți-vă de bine. Urmăriți care este binele, îndepărtează-te. Domnul vrea să fim o făptură nouă sub căpetenia unui nou stăpân, care este marele preot, căpetenia și capul bisericii sale. Slăvit să fie numele Domnului, pe o cale nouă, pentru un nou destin. Slăvit să fie Domnul. Și scrie cuvântul, să nu te uiți înapoi, să nu te uiți înapoi. Să rămână un fum, scrie Biblia, că la un moment dat din Sodoma și Gomora s-a văzut doar un fum ridicându-se. Vrei să faci un muzeu din trecutul tău? Cine spune, când eram eu în lume, nu știu cât o ieșit omul ăla din lume, sau dacă mai și zice că lasă 5 minute pocăința deoparte, n-are ce să lase, că nu are pocăință. A fi o făptură nouă în Hristos. Există șansa transformării, dar asta înseamnă că Domnul, după ce te-a salvat, ți-a dat gânduri noi, ți-a dat o umblare sfântă, trăiri sfinte, să nu te mai întorci, nici cu gândirea, nici cu privirea în lume. Ieșirea, desprinderea, îndepărtarea trebuie să fie dintr-o dată, nu mai poți să amâni, că diavolul va exploata această amânare a ta. Știți, îmi povestea un frate, a venit cineva să ceară ceva, să dăm de mâncare, și m-am dus în afumătoare. Știam că am multe table de slănină, am prins de o tablă de slănină și am pus cuțitul pe sfoară să tai sfoara, așa, hotărât și împins de Duhul Domnului. Și când să tai sfoara, așa, am primit o șoaptă, dar atât ai dai. Dar chiar, mă, dar ce face el cu o tablă de slănină? Am pus mai jos cuțitul. Dar atât ai dai. Bă, tot e cam mult. Și dacă nu intervenea Domnul să-mi revin, îmi poate tăia în degetele, tot cu gândul în aer. Apoi ieșirea trebuie să fie totală. Nu mai adun nici în biserică și nu mai adun nici în familie, în familie și în alte familii lucruri din lume, că Acan a dus din lucrurile date spre nimicire, scrie în Iosua 7:13, a perit el și toată casa lui. Pentru că lucrurile acelea îți pot afecta viața. Și apoi desprinderea trebuie să fie pentru totdeauna, trebuie să fie definitivă. Îndepărtează-te de la câmpia asta, du-te spre munte unde este locul aproape de Dumnezeu, locul părtășiei sfinte. Diavolul va urmări lucrurile care te-au ținut legat în lume, îmi spunea un frate, poate am spus data trecută exemplul acesta, am obișnuit și obișnuiesc să mai ajut cu mijlocul meu de transport, o mașină mare, mai duc mobila, mai duc anumite materiale și chiar nu mi-a trebuit nimic. Am dus în numele Domnului, că-s pocăiți, că-s nepocăiți, i-am ajutat tot satul, poate să vină liniștit și fac cu inima deschisă. Și într-o zi un om a spus, auzi, trebuie să-ți dau ceva, trebuie să... Nu, nu-mi dai nimic. Zice, și mi-a lăsat un bidon acolo, lângă poartă. Eu am crezut că e bidon cu motorină și am zis, omule, nu trebuie să-mi lași motorină, că am, este motorină. Nu, las acolo. Și-a plecat. Am luat bidonul să-l pun deoparte și m-am uitat, era roșu. Am desfăcut dopul și miros, ăsta-i vin. Mă, zice, de unde eu știu, diavolul, că mie mi-a plăcut vinul când eram în lume? N-o fi știind. Și are timp, nu se grăbește, te urmărește să te prindă la slăbiciune. Și-a venit diavolul și-a zis, auzi, e vin. No, e clar că tu nu poți să bei. Pune-l deoparte, poate trebuie pentru ceva. L-am pus acolo deoparte. Și după un timp am zis, știu unde trebuie să duc vinul ăsta, trebuie să-l duc la cineva, am o obligație. Dar a venit Domnul și-a spus, dar știi că nu-i bine să dai de băut. No, acum odată mă duc după aia și mărturisesc.
Și când să iau bidonul de vin, a venit diavolul foarte clar și a zis, auzi, tu duci vinul ăsta, dar dacă nu-i bun și te faci de rușine, gustă-l. Nu l-a gustat, s-a trezit. Păstrează distanța și îndepărtează-te de lucrurile lumii. Nu trebuie să mai regrete. Să știți că sunt lucruri la care Domnul nu ne îngăduie. Domnul n-a spus că acolo, când veți merge în țara unde vă trimit, nu sunt vrăjitori și n-au putere. A spus Domnul, acolo sunt vrăjitori și este putere în vrăjitorie. Dar ție, Domnul Dumnezeul tău, nu-ți îngăduie lucrul acesta. N-ai ce să colaborezi cu ei, n-ai ce să te duci la ei, n-ai ce să te ocupi cu practicile lor. Și nu trebuie să-ți pară rău pentru ceea ce a fost în lume. Dacă felul nostru de trai este curat și în temere și oamenii pot să vadă o lumină și pot să vadă cum scrie în Evrei 12 cu 13, croiți cărări drepte cu picioarele voastre, pentru ca cel care șchiopătează să nu se abată din cale, ci mai degrabă să fie vindecat. Doamne, ajută-ne la lucrul acesta! Domnul ne dă o destinație precisă. Am luat acest exemplu ca să înțelegem că trebuie să ne îndepărtăm de lucrurile din lume despre care Domnul a spus că ne fac rău. În 1 Corinteni, în capitolul 3, versetul al 3-lea, Pavel vorbește corintenilor și le spune așa: trebuie să vă hrănesc cu lapte, nu pot să vă hrănesc cu bucate tari, din pricina unui motiv, voi sunteți lumești. Voi sunteți lumești. Dar de ce lumești? Pentru că erau niște lucruri lumești acolo și ei nu le lăsau. Haideți să citim. 1 Corinteni 3 cu 2. V-am hrănit cu lapte, nu cu bucate tari, că nu le putea suferi și nici acum nu le puteți suferi. Pentru că tot lumești sunteți. Adică să fiți în adunare, să fiți membri în biserica Domnului, cu drepturi de pline, să fiți și botezați în apă, să mai faceți și vreo slujbă, dar voi să fiți lumești. De ce? Pentru că n-ați lăsat lucrurile din lume. Voi nu sunteți o făptură nouă. Ca asemenea chipului Fiului lui Dumnezeu trebuie să fie transformarea aceasta. Vom vedea și din alt cuvânt a Sfintei Scripturi. Pentru că tot lumești sunteți, în adevăr, când între voi sunt zavisti, certuri, dezbinări, nu sunteți voi lumești și nu trăiți voi în felul celorlalți oameni, spune omului Dumnezeu? Nu trăiți în felul celorlalți oameni? O făptură nouă înseamnă să intri în procesul de transformare, care este șansa lui Dumnezeu pentru viața veșnică, pentru împărăția Lui, este posibilitatea din procesul sfințirii. Și în primul pas trebuie să te îndepărtezi de lucrurile din lume. Am citit și din Efeseni cuvântul lui Dumnezeu, din capitolul 4, de la versetul 17, iată ce vă spun și mărturisesc eu în Domnul, să nu mai trăiți cum trăiesc păgânii, în deșertăciunea gândurilor lor. Felul nostru de gândire trebuie să fie curat. Nu trebuie să permitem îngrijorărilor să ne apese. Intrăm la mărturisire. Vin fel și fel de gânduri, dar nu trebuie să le dăm loc să-și facă în mintea noastră vreun cuib, că nu tot ce zboară se mănâncă. La noi în biserică era un frate, secretarul bisericii, om în vârstă, mustra în adunare gândurile cu voce tare. Și tinerii se uitau și îl ajutau cu da și amin și Domnul să lucreze și lucrează, Doamne, pe lângă el. Și la un moment dat îi venea câte un gând, el asculta cuvântul, era un om foarte credincios și spunea, Domnul să te mustre gând care îmi spui că fânul e pe jos și vine ploaia. Lasă că luăm alt fân sau îl facem pe ăsta când e vreme bună. Și tinerii îl susțineau, amin, Doamne, lucrează, Doamne. Nu știu ce să lucreze Domnul, ce să rugau ei. Să nu dea ploaie sau să-l elibereze pe om. Trebuie susținut. Dacă ești sincer și vii la mărturisire, poți să fii eliberat. Sângele Domnului are putere de eliberare.
Dar dacă lași gândurile deșarte să rămână în mintea ta și mergi cu ele o vreme... Recent eram într-o biserică, frații m-au trimis acolo într-o cameră la mărturisire și am spus păstorului în timpul programului, Domnul mi-a făcut de cunoscut că este aici un bărbat care între timp s-a îndepărtat de Domnul, dar are în mintea lui gândul să-și curme firul vieții. A zis, frate, nu știu, o să vezi la mărturisire. Și a venit un frate și a zis, frate, de mai mult de un an de zile mă lupt cu acest gând, cu această putere. Aș putea să fiu eliberat? Și am spus, da, poți. Da, slavă Domnului! Cum? Mi-a povestit viața lui, cum s-a îndepărtat de Domnul după botezul în apă și a spus, cum pot să fiu eliberat? Și am zis, eu cunosc pe cineva, pot să-ți dau numele. Această persoană face eliberare la fracțiune de secundă. Extraordinar, zice, așa ceva n-am auzit. Da. Și ce a spus Domnul în Ioan 4, femeie de la fântâna din Sihar, femeie, dacă ai fi știut tu cine este cel care îți cere, dă-mi apă să beau. Tu ai fi cerut și el ți-ar fi dat. Doamne, cine este acela? A spus Domnul, eu care vorbesc cu tine. Și am spus, tinere, aici în fața ta este Fiul lui Dumnezeu. Este acest nume binecuvântat. În numele lui poți să fii eliberat. Dar trebuie să intri la mărturisire. Trebuie să fii sincer și apoi lucrătorii să ceară puterea de eliberare. M-am bucurat că el a mărturisit după aceea la câteva săptămâni în biserică și a spus, fraților, așa de bine mă simt, am hotărâri noi, am putere nouă, lupt cu altă credință pentru că am fost eliberat. Când frații lucrători s-au rugat pentru mine, a zis, lași gândurile să te macine, să te ducă înspre o altă cale? Deșertăciunea gândurilor. Noi răspundem de gândurile care le permitem să rămână în mintea noastră. Ele vin, dar trebuie să fim stăpâni, nu stăpâniți. Știți că Domnul cunoaște gândurile, scrie în Luca, a spus Domnul Iisus Hristos fariseilor, voi vă arătați neprihănirea voastră înaintea oamenilor, dar înăuntru, printre altele, spunea Domnul, morminte, putregai. Dar Dumnezeu vă cunoaște inimile. Scrie în Isaia 66:18. Dumnezeu pedepsește faptele și gândurile. Dacă rostești numele Domnului, depărtează-te de fără de lege și nu permite la nivelul minții că te vor duce într-o altă direcție. Având mintea întunecată, spune că după deșertăciunea gândirilor vine mintea întunecată și ajungi întunecat, nici nu mai știi ce să faci. Fiind străin de viața lui Dumnezeu, din pricina neștiinței în care se află în urma împietririi inimilor, ei și-au pierdut orice pic de simțire, s-au dedat la desfrânare, săvârșesc cu lăcomie orice fel de necurăție. Pentru că devierile aduc alte devieri și îndepărtarea în timp va fi fatală. Dar mergem acum la al doilea aspect din cuvântul lui Dumnezeu care duce la schimbarea vieții. Ascultați ce spune în versetul 20 și 21. Dar voi n-ați învățat așa pe Hristos, dacă cel puțin l-ați ascultat și dacă potrivit adevărului care este în Iisus ați fost învățați. Șansa transformării, dragii mei, este dată prin îndepărtarea de lucrurile lumii și apoi este dată prin ascultarea de adevăr. După ce ai părăsit lumea și desprinderea este definitivă, este dintr-o dată, este totală și nu mai dai voie celui rău. Dacă mai apar probleme pe traseu, intri la mărturisire, intri la stăruință în rugăciune, cere ajutor. Așa fac oamenii sinceri. Apare ascultarea de adevăr. Șansa transformării este dată prin ascultarea de adevăr. Scrie cuvântul în 1 Samuel în 15 cu 22, vă este cunoscut pasajul biblic, când vine prorocul Samuel la împăratul Saul și spune așa, Saul, neascultarea egal ghicirea. Nu știu ce părere aveți despre unul care vine la tine și zice, auzi,
Ai băut cafeaua? Da, nu dăm acum că să-ți mai spun câte ceva din ce-o rămas. Acum nu mai prea rămâne cum rămânea înainte. Sau zice, dăm palma și... Nu vă întreb ce părere aveți. Dar nu sunteți de acord, nu, cu ghicitorii? Neascultarea egal ghicire. Și împotrivirea față de adevăr nu este mai puțin vinovată decât închinarea la idoli și terafimii. Și versetul 22 ne întoarcem. Saul, ascultarea face mai mult decât jertfele și păzirea cuvântului său face mai mult decât grăsimea berbecilor. Am o întrebare. Când ascultarea face mai mult decât jertfele? Întotdeauna. Întotdeauna. Mai întâi ascultare și după aceea cântare. Mai întâi ascultare, după aceea poezie. Mai întâi ascultare de cuvântul lui Dumnezeu și apoi evangelizare pe teren cu turnul de veghe sau cu gentuța sau cu ce aveți. Dumneavoastră n-aveți asta, că nici eu n-am venit cu turnul de veche. Dar fiecare ce au, dar mai întâi este ascultarea de glasul Domnului. Dar ce fel de ascultare? Scrie în Isaia 50:12, Domnul mi-a dat o limbă iscusită ca să înviorez pe cel cu inima dovorâtă de întristare. Ultima parte a versetului spune, eu ascult cu urechea mea, ascult ceea ce îmi spune Domnul ca să împlinesc, cum ascultă niște ucenici. Ați văzut cum ascultă ucenicii? Stă strungarul și face piesa și explică. Și ucenicul stă atent să audă și să prindă ideea. Instructorul pune la volan și zice, fii atent aici cum plecăm de pe loc, semnele de circulație, prioritățile, toate astea. Instructorul stă în dreapta. Dacă este gata să asculte, va intra în amănunte și va descoperi și alte lucruri mai târziu. Nu o să le înțeleagă pe toate din prima ieșire în oraș sau în afara orașului. Dar dacă nu se conformează, instructorul dă jos și zice, mă, tinere, tu n-ai de gând să asculți. A venit un tânăr la mine în urmă cu puțin timp și a spus, frate Corneliu, știți, eu locuiesc într-un sat, la noi nu știe nimeni să cânte în adunare la instrumente, ați vrea să mă învățați să cânt la acordeon. Și m-a sensibilizat pe linie spirituală. Frate, știți, la noi e nevoie, trebuie să fie un acompaniament și cu mine nu o să vă fie greu, eu deja știu să cânt ceva. Și a spus, ia acordeonul și eu cred că o să te învăț. Nu te costă nimic, în numele Domnului, stai liniștit, că așa-s posibilitățile tale materiale, dar trebuie să ne implicăm în lucrare și în felul ăsta. Și-a luat acordeonul și a început să-mi arate niște flori. Am spus, nu, bun, stop, hai să-ți arăt câteva acorduri. Eu îi arătam acorduri, el mi-a arătat flori. Și am spus, măi tineri, păi tu n-ai venit să înveți, tu ai venit să-mi arăți ce flori știi. Și cu florile au rămas și acum, cred că-s vestejite. Și am spus, măi, dacă vrei să asculți, măi, prinde cum îți zic eu. Și am spus, cu tine să știi că mi-e mai greu ca și cu alții. Pentru tine mai întâi trebuie să te dezvăți de ceea ce știi tu rău. Și după aceea să te învăț așa cum trebuie să înveți, muzical și după note și cu acompaniamentul în adunare. Tot flori, tot flori. Măi, tu vrei să asculți? Ești interesat? Hai să vedem, să facem câteva precizări și aici. Ce presupune o ascultare de Dumnezeu a Cuvântului Sfânt? Deci am văzut, mai întâi o auzire, nu? O auzire, dar o auzire clară. Roman 10:17. Credința vine în auzire. Și auzirea vine prin cuvântul Domnului. Dar o auzire clară. Dacă eu privesc undeva în sală și mă adresez unei persoane, să zic, să nu fie departe de mine. Așa, un frate care e și spune, o să mă duc. Mă poți ajuta cu ce am zis? Poți să faci. Ca să mergi în timpul să mă... Dar am zis, să știți, am zis. Poate frate să fie și auzit. Deci ce trebuie mai întâi? O auzire clară. Să ascult Isaia 50:12, cum ascultă niște ucenici. Și dacă nu înțelege, zice, frate, mai spui o dată. Și rămâi cu fratele la sfârșit să-ți mai explici o dată. O auzire clară și o citire corectă. Vorba bătrânului Simeonu, cu unii citesc printre rânduri, zicea el.
Și scris negru pe alb. Nici nu trebuie multă interpretare și multă cunoștință. Că în 1 cu 17 Efeseni se ruga Pavel, mă rog, ca Domnul să vă dea un duc de cunoaștere. Da? Un duc de înțelepciune în cunoașterea Lui. Deci mai întâi trebuie să fie acea auzire. Scrie în Psalmul 62, versetul 11. Odată a vorbit Dumnezeu, păi și tot ascultă omul predici și de pe internet, și din adunare, și într-o zi un tânăr mergea pe stradă cu căștile în urechi și am văzut că nu face figuri, mi-am dat seama că nu-i muzică. Zic, poate o fi predică. Zic, auzi, îmi permis să ascult și eu ce, să văd ce ascult și tu. Și zic, da, cum să nu, frate? Ascultați. O predică. Mă zic, mai rar ca tine așa. Că pe alții văd totuși așa, cu figuri. Și țin ritmul. Dar de cuvânt, mai rar. Mă întrebau tinerii din biserică la studiu, frate, de unde ați învățat versetele astea care le ziceți? Zic, din Biblie. A, da, zice, dar cum? Și am spus, pe vremea când încă nu erau CD-uri și nu erau MP3-uri și altceva, numai casete. La noi în casă mergeau casete cu predici în continuu. Așa, de dimineața până soția aici, ai martoră pe primul rând, și mergeau casete. Și auzi din toată predica, măcar un verset, îl înveți. Auzire clară și citire corectă. Apoi trebuie să fie auzirea aceea din Fapte, capitolul 2, versetul 37, credincioși aud cu inima, să știți. Lidia, o femeie temătoare de Dumnezeu, asculta cuvântul cu inima deschisă. Cei ce au auzit cuvântul, nu-mi doresc să vă impresioneze nici predica, nici felul meu de exprimare. Doresc să aibă impact Duhului Dumnezeu prin mesaj în inimă. Cei ce au auzit cuvintele au rămas străpuși în inimă și au auzit cu inima și au zis ce să facem. Următorul pas este gândirea pozitivă. După ce ai auzit, trebuie să ai gândire pozitivă. Unii nici n-au de gând să asculte, să împlinească. Poți să audă, am fost la o evanghelizare, la masă povesteam cu prezbiterul și cu un frate de lui. Și l-am întrebat așa mai direct. No, ce zici? I-am spus pe nume, nu te-ai gândit. Ai ascultat deja în câteva seri de evanghelizare cuvântul, nu te-ai gândit să intri în ascultare de Domnul? Să intri în procesul lui Dumnezeu de sfințire? Stai, zice, că numai seara asta am fost. Păi numai o seară, dar câte trebuie să vii? Dar mâine seară? Mâine seară mai vii? Da, au zis vin. Zic, nu știu, nu știu dacă mai vii. De ce? Pentru că în Biblie zice de azi, dacă auzi glasul să nu-ți împietrești inima, ziua de mâine, nu știu, nu știu dacă mai poți veni, s-ar putea să nu mai fii. Nu te împietri, că poate rămâi la împietrire. Rămâi la împietrire. Trebuie să fie un gând pozitiv de a împlini. Unii au prejudecăți, numai dacă ar predica nu știu cine, președintele sau de cult sau de comunitate, dacă el ar fi fost, n-au asta, da, are autoritate mai mare și... Auzi, poate Domnul te va trezi printr-o bunicuță credincioasă. Îți spune câteva cuvinte în familie, dar este glasul lui Dumnezeu și trebuie să-L auzi. Poate printr-un slujitor fără multă însemnătate, fără multă școală, dar care are mesajul lui Dumnezeu ce-ți aparține. Să fii gata să împlinești. În Ieremia 6:16 spune cuvântul lui Dumnezeu: nu trebuie să vă grăbiți să vă pocăiți, dar nici să nu amânați. Așa vorbește Domnul, stați în drumuri, stați în drumuri. Uitați-vă și întrebați care sunt cărările cele vechi. Care este calea cea bună? Umblați pe ea și veți găsi odină pentru sufletele voastre. Și Domnul a vorbit, nu? Așa vorbește Domnul, dar ei răspund, nu vrem să umblăm pe ele. Asta e altceva, dacă nu vrei. Versetul 17, am pus acolo niște străjeri peste voi, fiți culoarea minte la sunetul trâmbiței, dar ei răspund, nu vrem să fim culoarea minte. Asta e altceva. Ai auzit mesajul, dar nu ești de acord să intri în ascultare, asta e altă problemă.
trebuie să fie o gândire pozitivă. Sunt câteva precizări. Spunea Pavel, din afară lupte și dinăuntru temeri. Nu știu de cine se teme, de cei din familie. Recent îmi spunea un prieten care a vizitat biserica noastră, dar a vizitat-o destul de mult timp. Nu zicea nimic, nici de botez, nici de pocăință. L-am întrebat eu să vedem ce zice. Auzi, dacă n-ar fi familia asta, că tot așa. Măi, soția ta e credincioasă la noi în adunare, asta e familia ta. Ce tot îți faci probleme de cumnatul lui, frate-to și de prietenul lui, soră ta? Păi da, dar știi că... Apoi trebuie să fie o hotărâre stabilă. Pe unii nu-i ține pocăința nici până trec strada și hotărârea. Știți, în prezența lui Dumnezeu se simt bine ca Saul între proroci. O proroci și el. Da, după ce a ieșit afară și-a văzut de treburile lui și l-a luat și pe el duhul urmăririi lui David. Urmăririi în urma lui David. La un moment dat se curme firul vieții. Da, în adunare, în atmosfera aia spirituală, în regulă. Și pe aceea vine diavolul și zice, auzi, te-ai pierdut acum la o predică, la o cântare, stai liniște. Spune cuvântul în Iacov 1:8, de la 5 începe Domnul să vorbească despre înțelepciune. Dacă îi lipsește cuiva înțelepciunea, s-o ceară de la Domnul care o dă cu mână largă, fără mustrare. Domnul nu te ceartă, oamenii te ceartă, mă, dar nu ești înțelept deloc. Și Domnul și oamenii nu-și dau înțelepciune prea multă. Umbli cu înțelepții, te faci mai înțelept. E adevărat asta. Numai înțelepții nu o să te mustre, că sunt înțelepți. O să te mustre tot ceilalți, dacă nu ești înțelept. În sfârșit, Domnul îți dă fără mustrare și spune mai jos cuvântul Domnului când cere să ceară cu credință, să nu se îndoiască deloc, pentru că omul acela seamănă cu valul mării, purtat încoace și încolo. Și tulburat. Și spune versetul 7 mai departe, un astfel de om să nu se aștepte să primească ceva de la Domnul. Și versetul 8 ne interesează, este un om nehotărât și nestatornic în toate căile sale. A venit un frate, au făcut o cerere de mână, i-am spus că avem noi tip dacă îl interesează, transferul, și a scris, vreau să... Mă mut de la cultul din Cimpa la cultul din Lonea. Mă zic, acolo e același cult. Ce te interesează? Cultul, biserica sau pocăința? Că nu ne ajută cu nimic dacă mutăm mortul dintr-o morgă în alta. Trebuie să fie sincer, să-și deschidă inima și Duhul lui Dumnezeu să producă prelucrarea și sfințirea vieții. În sfințirea dată de Duhul, dar nu din oficiu, în timp ce el butonează, în timp ce se plimbă pe bulevard, în timp ce nu este hotărât. El mai cere așa, Doamne, ajută-mă, dar e nehotărât, să nu se aștepte să ceară de la Domnul și să-i fie împlinită dorința. Apoi, trebuie să fie o împlinire autentică. În Genesa 7:5 spune, așa a făcut Noe, cum i-a poruncit Dumnezeu. Dacă mai tăia din dimensiuni, că e greu să duci câte un lemn de ăla, e greu să lucrezi de unul singur când alții te ocărăsc și să mai faci și evanghelizare, că propovăduitorul ăsta, Noe, mai spunea și oamenilor despre mânia lui Dumnezeu. El a respectat standardele impuse de Dumnezeu. Lăsați standardele morale și spirituale la nivelul așezat de Domnul. Nu le coborâți în familie și să nu vă îngăduie Domnul nici în biserică, nici la nivel de persoană, după mofturi, după cât aveți de gând să împliniți, după cum fac alții, după ideile lumești, după cum este în altă biserică. Ghidul nostru este adevărul. Prin ascultarea de adevăr v-ați curățit sufletele. Altfel nu. Deci trebuie mai întâi o auzire clară și o citire corectă. Apoi trebuie să ai o gândire pozitivă, să fii gata să intri la împlinire. După aceea trebuie să faci o hotărâre sinceră, o hotărâre stabilă și să împlinești exact cum a lăsat Domnul. În totul, totului, tot ne cere Domnul. Doamne ajută-ne! La noi a predicat un frate
trojoi venit de undeva și a zis, frate, eu vreau să vorbesc despre pocăință. Știți cum este cu pocăința? Și noi am fost foarte atenți că știam că prin pocăință intrăm în voia lui Dumnezeu ca să putem primi făgăduințele. Știți cum e cu pocăința, fraților? Cât de cât? Cum putem și noi? La sfârșit l-a așteptat soborul să dea explicație unde o găsit el cât de cât. Și frații au spus, frate, la noi în Biblie, în 2 Petru 1 cu 5 spune așa, de aceea dați-vă și voi, nu cât de cât, cu cât de cât. Știți, eu am venit până la Deva, mai am cât de cât ceva motorină să ajung acasă. Și mă opresc pe la Simeria. De aceea dați-vă și voi toate silințele, se unesc cu credința, fapta cu fapta, cunoștința cu cunoștința, înfrânarea cu înfrânarea, răbdarea cu răbdarea, evlavia cu evlavia, dragostea de frați cu dragostea de frați, iubirea de toți oameni, că dacă aveți din belșug în voi aceste lucruri, ele nu vă vor lăsa să fiți nici leneși, nici neroditori în ce privește deplina cunoștința Domnului nostru Iisus Hristos. Dar cine nu are aceste lucruri este orb, umblă cu ochii închiși și a uitat că a fost curățit de vechile lui păcate. El cu gândul și cu inima este înapoi în Egipt, la pepeni, la praz, la usturoi. De aceea cu atât mai mult să ne întărim și să căutăm să facem asta, chemarea și alegerea noastră, că astfel nu vom aluneca niciodată. Și spune versetul 11, în acest chip, în adevăr, vi se va da din belșug intrare, cum? Cât de cât. Știi, nu poți să porți batic, dar o cordeluță îngustă, ca un semn, ca un simbol, care în curând nu o să mai fie nici aia. Nu poți să fii tu toate programele. Mă, te înțelege și Dumnezeu că ai alte treburi. Cum spunea o soră, zice, am pus înaintea Domnului semnul ăsta. Dacă gad rândul ăsta de cartofi până după masă, mă duc la adunare. Na, ce priorități. Vezi să nu ajungi prin alte părți. Pentru trezire. Cu perfuzii, cu bandaje, cu cârje. Că Domnul vrea trezirea noastră. Și aplică nuiaua. S-a dus timpul. În Matei 21, în versetul 28, acolo în jos, iau un exemplu din Sfânta Scriptură despre doi fii a unui tată care i-a trimis să slujească. Ascultați. Versetul 28. Ce credeți? Adică ce părere aveți? Puteți să vă dați părerea. Numai să țineți cont, părerea dumneavoastră și a mea trebuie să fie în conformitate cu voia Domnului. Ce credeți? Un om avea doi feciori și s-a dus la cel din tâi și i-a zis, fiule, du-te astăzi de lucrează în via mea. Nu vreau, i-a răspuns el. În urmă i-a părut rău și s-a dus. La început n-a avut de gând. După aceea s-a dus și punct. Nu mai scrie, s-a interesat cât e de lucru, cât e plata, care-s tovară și s-a dus. A spus tata, s-a dus. Ascultați-mă, între nu vreau și s-a dus, există o atitudine corectă înaintea lui Dumnezeu, ce se numește, i-a părut rău. Dacă nu există căința, nu ești în procesul lui Dumnezeu de pocăință. Căința face parte din programul lui Dumnezeu de pocăință. Ești poate în adunare, ești membru. Dacă nu există i-a părut rău, tot așa va trece de la nu vreau la s-a dus și înapoi la nu vreau. Au zis, de ce nu mai cânti în cor? Ba, las că o să cânt iarăși. Iar cântă și pe iar nu mai cântă. Dar când este sincer și vine căința, eu cred că are și lacrimi. Și pe cine plânge, nu mai facem noi să plângă. Dacă vine cu fruntea sus, frate, cum să face cererea de reprimire? Și când pot să mă împărtășesc? Trebuie să-l conștientizez un pic de starea lui, de gravitatea păcatului, să-l ajut și să-l determin să se căiască. Dacă nu, tot așa o să treacă de la nu vreau la s-a dus și înapoi la nu vreau și iar s-a dus. Și ce înseamnă căință? Cei care au întocmit prin pregătirea lor masivă un dicționar explicativ al limbii române, au scris în dreptul cuvântului căință următorul lucru. Eu când am citit am crezut că sunt
pocăiță, așa ce-a făcut dicționarul. Ascultați, căință înseamnă, în limba română, regret, remușcare, durerea sufletului, repulsie față de păcatele săvârșite, împreună cu hotărârea de a nu mai păcătui în viitor. Părere de rău de a fi făcut sau nu ceva. Asta înseamnă căință. Șansa transformării este dată prin îndepărtarea de lucrurile lumii. A fi o făptură nouă în Hristos înseamnă toate lucrurile s-au făcut noi, cele vechi s-au dus. Apoi, a fi o făptură nouă în Hristos sau șansa transformării este dată prin ascultarea de adevăr. Și șansa transformării este dată prin legătura cu Mântuitorul. Am citit aici în text. Dacă este cineva în Hristos, este o făptură nouă. Fac în scurt câteva precizări. Cum se păstrează legătura noastră cu Hristos, Mântuitorul? Și cum se păstrează? Se păstrează mai întâi prin cuvântul acesta al adevărului. Hai să citim. 1 Ioan, capitolul 3, versetul 24. Acesta este cuvântul lui Dumnezeu. Este cuvântul ce ne-a fost transmis ca o scrisoare. Erau tineri și am fost și noi în armată. Știți ce așteptam cel mai mult? Că nu erau telefoane. Dar ne ardea dorul să primim scrisoare. Apoi fie că scria mama că-i dor de tine sau scria prietena că te așteaptă să vă căsătoriți sau dar așteptai să vină scrisoarea. Asta ținea legătura cu acasă, cu părinții, cu prietenii. Era ceva ce ținea legătura. Ascultați 1 Ioan 3:24. Cine păzește poruncile lui rămâne în el și el în el. Cuvântul ține legătura cu Mântuitorul. Iubești cuvântul, dorești să-l citești cu rugăciune, cu meditație, cu gândire pozitivă de a împlini voia lui Dumnezeu, cu hotărâre stabilă și apoi cu împlinire autentică, exact așa cum este scris? Sau iei numai ce-ți place? Acesta este cuvântul care ține legătura cu Mântuitorul, cu cerul, aduce credința care este ancora sufletului și ne leagă pe verticală cu Dumnezeu, cu marele nostru preot, Domnul Iisus Hristos. Dacă toți suntem aici, partea a doua a versetului, Duhul Sfânt ține legătura. Că scrie în roman cuvântul Domnului, dacă sunteți călăuziți de Duhul lui Dumnezeu, sunteți fii al lui Dumnezeu. Ascultați ce scrie. Și cunoaștem că El rămâne în noi, legătura cu Mântuitorul, dacă este cineva în Hristos, este o făptură nouă. Legătura cu Mântuitorul este prin Duhul Sfânt și cunoaștem că El rămâne în noi prin Duhul pe care ni l-a dat. Dacă nu vii la stăruință, sincer, să nu te împași cu gândul că o fost odată, Domnul ți-o dat, poate rămâi numai cu vorbirea în alte limbi. Că dacă stai câteva zile cu englezul, te înveți să spui goodbye și good morning și pleacă englezul și te-ai rămas cu aceste cuvinte, dar englezul nu mai e cu tine. Dacă Duhul lui Dumnezeu locuiește în voi, scrie cuvântul, Duhul celui ce-a înviat pe Iisus Hristos din morți va învia și trupurile voastre supuse putrezirii. Dacă Duhul Sfânt locuiește în voi, legătura cu cerul, cu Dumnezeu, pentru împărăția Lui o păstrăm prin Duhul Sfânt. Cuvântul Duhul Sfânt, să vă mai citesc ceva. Din Ioan, capitolul 6, prin împărtășirea cu trupul și sângele Domnului. Ascultați cuvântul lui Dumnezeu. Ioan, capitolul 6, sunt cuvintele Mântuitorului. Versetul 56. Cine mănâncă trupul meu și bea sângele meu, rămâne în mine și eu rămân în el. Și ce înseamnă împărtășirea cu trupul și sângele Domnului? Legătura cu Mântuitorul. Ai pierdut legătura cu Mântuitorul, înseamnă că nu te mai împărtășești, înseamnă că se duce viața. Spune cuvântul în 53 că dacă nu te împărtășești
în vechime, în numărul 6 cu 9 cu 13, spune, dacă este cineva, nu este nici necurat, nici în călătorie, dar nu prăznuiește Paștele, nu se împărtășește cu Paștele, să fie omorât. Atunci erau omorâți, acum mor singur. Dacă nu te împărtășești, mori singur, pierzi viața spirituală. Citiți versetul. Iisus le-a zis, adevărat, adevărat vă spun că dacă nu mâncați trupul Fiului Omului și dacă nu beți sângele Lui, n-aveți viața în voi înși vă. Persoane care au rărit cu împărtășirea, au pierdut puterea de luptă, au pierdut legătura cu Dumnezeu, au fost îndepărtați, s-au întors privirile înspre Egipt. Și mai devreme sau mai târziu, este doar o chestiune de timp până își pierd mântuirea și dreptul de întâi născut. Și apoi mai este un factor, părtășia cu frații. Vă citesc de aici, părtășia cu frații. Efeseni capitolul 4, versetul 16. Din el tot trupul, bine închegat și strâns legat prin ceea ce dă fiecare încheietură, își primește creșterea potrivit cu lucrarea fiecărei părți în măsura ei și se zidește în dragoste. Legătura cu biserica, ce este trupul Domnului Iisus Hristos, îți păstrează legătura cu capul bisericii. Aici primești informații de sus, ți-ar fi greu să-ți duci mântuirea de unul singur, să n-ai cu cine cânta, să n-ai cu cine să te zidești sufletește, cine să vegheze împreună cu tine în umblare și să te ajute cu sfaturi, să te întărească în credință. Ar fi foarte greu să-ți duci mântuirea de unul singur. De aceea legătura în comunitate păstrează relația pe verticală. Dacă este cineva în Hristos, este o făptură nouă. Și în încheiere, din ceea ce m-a luminat Domnul, vă spun ce înseamnă a fi o făptură nouă cu alte cuvinte. Șansa transformării. Am văzut că este dată prin îndepărtarea de lucrurile lumii. Cele vechi s-au dus, toate lucrurile s-au făcut noi și toate lucrurile acestea vin de la Dumnezeu care ne-a împăcat cu sine și ne-a încredințat slujba împăcării. Șansa transformării este dată prin ascultarea de adevăr. Dar trebuie să auzi adevărul, trebuie să citești adevărul, trebuie să ai o gândire pozitivă, să fii gata să împlinești. Așa cum la școală cineva dădea startul la atletism și nici n-a apucat să lase mâna, că deja unii plecau. Și zicea, stați ușor, că încă n-am dat startul. Apoi am văzut că trebuie să ai hotărâre stabilă și trebuie să împlinești autentic cum este scris. Șansa transformării apoi am văzut că o dă legătura strânsă cu Mântuitorul. Ce înseamnă a fi o făptură nouă? O făptură nouă înseamnă să te orientezi în viață după singurul îndrumător, Sfânta Scriptură. A fi o făptură nouă înseamnă să călătorești înspre noul Canaan, împărăția lui Dumnezeu, pe o singură cale, calea îngustă. A fi o făptură nouă înseamnă să renunți la împlinirea poftelor firii pământești prin înfrânare. A fi o făptură nouă înseamnă să fii biruitor în luptă datorită puterii date de Duhul lui Dumnezeu. A fi o făptură nouă înseamnă să înțelegi voia Tatălui când îți șoptește, nu după ce îți dă cunuiaua. A fi o făptură înseamnă să ai perspectiva slujirii pe termen lung, nu pe o perioadă scurtă, anul ăsta aș vrea. A fi o făptură nouă înseamnă să dorești părtășia cu frații în casa Tatălui mai mult ca orice în lumea aceasta. A fi o făptură nouă înseamnă să vorbești Tatălui despre toate îngrijorările tale, convins că El este aproape de tine și te poate ajuta. A fi o făptură nouă înseamnă să-ți deschizi inima pentru a oferi, convins că răsplătirea nu este pentru aici. A fi o făptură nouă înseamnă să simți durerea celui întristat și să te bucuri împreună cu cel ce se bucură, pentru că faceți parte din același trup al lui Iisus Hristos. A fi o făptură nouă înseamnă să rămâi în așteptarea Mântuitorului cu același dor până la întâlnire. Amin.